the Box este compania care susține dezvoltarea proceselor de fabricație și prototipare. Cu ajutorul imprimantelor 3D pe care le comercializăm, companiile își pot diversifica serviciile, reduce costurile în producție și materializa rapid orice idee. Gama de materiale pe care o oferim este variată, astfel putem îndeplini cerințele clienților noștri. În showroom testăm toate produsele listate online și aducem constant producători mari pe piața din România. Atingem majoritatea domeniilor de activitate prin tehnologiile pe care le oferim. Indiferent de complexitatea proiectului, discutăm în detaliu etapele achiziției. Pentru a utiliza la maxim capacitatea imprimantei, garantăm suport pe parcursul procesului de printare 3D. Comenzile plasate sunt procesate rapid, iar durata de livrare este de o singură zi. Consumabilele pentru imprimanta 3D sunt accesibile, iar mentenanța simplă. Verifică disponibilitatea produselor pe site sau contactează-ne pentru mai multe informații. 3D in the Box. We bring technology to you.